Nu pot să vă descriu, dar bănesc unii dintre voi știți, mai ales cei care ați vorbit. Bănesc că la început v-ați simțit la fel de bine ca mine. Rătăciți undeva în ploaie, pierduți aiurea în timp și spațiu. E exact cum te simți în fața unui public mic, mare, considerabil. E numai bun pentru o primă prezentare. Și acum stai și te întrebi, oare ce aș putea să mai adaug? Oare ce aș putea să mai spun? Să vă spun că să vă simt bine, nu pot să vă spun că mă simt bine. Să vă spun că e o seară plăcută în care parcă am intrat într-o familie, din nou semnul de întrebare. Ați ales foarte bine să ai durere, nu știu ce a făcut căzătarea, dar se potrivește bine cu bâmbeala mea, să poate pune chiar bâmbeală. Dar e o senzație interesantă de a fi aici în față și de a vă prezenta un discurs improvizat. O idee extraordinară. M-a rămas fără cuvinte. De acum sunt din nou un speech foarte mare și puternic. Foarte multă încredere în mine. Voi o să mă aplaudați la sfârșit frenetic. După cum zicea și Bogdan, e important să cer și vă mulțumesc că mi-ați oferit aceste aplauze extraordinare. E bine să fie aici și sper să o fac în curând, mai am timp, nu știu dacă mai am timp, timpul mă îndreaz spre succes, cu siguranță. Acum sunt aici, în câteva zile, luni, ani, o să ajung și acolo în vârf. Voi fi cel mai mare, cel mai tare și mă bucur foarte mult că sunt alături de voi ca să pot să ajung acolo. Eu, peste ceva vreme. La biroul meu cel mare și somptuos, exact așa o să mă simt. Și o să mă bucur că am fost aici în seara asta. Felicitări, Marius!